Ciao dragilor! Aici e mama cu Oana de la Savor și Marlen mă filmează în bucătărie. Facem murături foarte faine de iarnă. Ardei grași umpluți cu varză tocată, puși în borcan cu saramură. Am aici vreo 20 de ardei mai mici, pe blog rețeta e cu 15, dar erau mai mari. Și uite ce chestii drăguțe am găsit de la o doamnă din Arad, care cultivă și soiuri mai deosebite. Uite, am aici și mini gogoșar, și ardei galben, și ăștia vineți, foarte, foarte faini sunt ăștia violet. În mod normal, așa ceva puteți folosi, chiar și albi. Deci cam la 20 de ardei mai mici, sau 15 mai mari, 1 kg de varză albă, pe care mă pregătesc să o tai fideluță, 3 morcovi, 2-3 frunze de țelină, câteva fâșii de hrean, nu atât de multe, probabil că o să pun cam 2 în fiecare borcan, cam 2 borcane vor ieși, ardei iuți, aici sunt pentru mai multe murături pregătiți, deci cam 1 per borcan, cimbru uscat, mărar uscat și sare pentru murături, sare grunjoasă. Varza trebuie să fie tăiată fideluță, acum o să folosesc robotul. Să ne aruncăm toate părțile, dar dacă nu aveți așa ceva, clasic, dăm jos cutoarele și la cuțit o luăm. Și întoarcem tot timpul. Așa, și ne întoarcem. Avem grijă la unghii, la degete. Și facem varza tăiată fideluță. E foarte bună. Sau pe mandolină. Și aia se poate. Pe vremuri străbunica avea jilău. Stați un pic să vă arăt cum e aia. Alea de plastic. Uite așa ceva. Da? Îmi trebuie și razna asta. Bunica avea o chestie din asta mare din lemn pe care făcea varza. Da. Acum tocăm vreo 2-3 frunze de țelină, că o să meargă în umplutură în varză. Nu trebuie să fie foarte mărunte, cât de cât. Așa. Tocmai cu atașamentul ăsta de răzătoare mare o să radă morcovii. Peste varza rasă și morcoviraș pun așa 1, 2 lingurițe de sare grunjoasă, frunza de țelină, cele 2-3 frunze de țelină tocate. Și de la mama am învățat să pun și un pic din uscăturile astea, mai ales că în fiecare pungăm rămân chestii mărunțite, cimbru și mărar. Iau o dată și încă o dată, nu pixelați, trebuie să dau deoparte. Așa. Și le rup bine. Deci și cimbru și mărar. Ca la salata de varză. O să lase zeamă. Nu de la selmoaie, că așa e foarte greu de introdus în ardei. Trebuie să fie un pic mai suculentă compoziția. Nu ne norocim să o frământăm de tot, o lăsăm pur și simplu să stea. Și până atunci ne ocupăm de ardei, pe care curățăm de cotară și de semințe. Deci ardeii, ăștia destul de mici, atunci încerc să mă bag un cuțit mic în jurul cotorului, lucrez pe tavă, să am pierderi minime și să scot cum pot ce în interior. Nu prea are mare lucru în lucru. Ok, nu au bucător, uite, asta e tot ce a fost. Eventual mai răcăim așa, ori cu o linguriță, ori cu un cuțit. Și gata, asta e bun de umplut va fi. Mai are acolo 22 ies. Pe unul l-am aruncat că era cu mucegai înăuntru și acum mai umplem. Trebuie umplut așa până la refuz. Cu mâna, cu lingura, eu mai bine cu mâna lucrez. Băgăm în ei varză. De ce n-am pus varză roșie? Pentru că aia pătează, colorează. Eu nu zic că e rea, e foarte faină, dar atunci nu numai când colorează umplutura, o face violet. Colorează și exteriorul ardeilor. Și vreau să vadă că-s roșii, că-s galben, că de-aia am ales așa frumoși. Așa.
până la refuz, unde sunt bine de tot. Și dacă ne rămâne din compoziția asta, ori o punem într-un borcan mic, tot la cămară, și să avem salată de varză murată cu morcov, ori o mâncăm pe post de salată de varză, mai pun un pic de oțet, un pic de ulei și vă asigur că nu se aruncă, o să mâncăm cu friptură mâine. Și așa mai departe, îi umplem pe toți, bine de tot. Da. Ajutată de Marlen, am terminat în 2-3 minute, am făcut pe toți. Ne-a rămas așa vreo 4 linguri bune și ne-am gândit cu Marlen ce să le punem pe fundul borcanului. Și așa o să facem. Punem întâi mărarul cimbru uscat și punem în fiecare borcan niște borzucă de asta, că se va mânca. Na, să trecem la mâncat. Am borcane din astea mari. Am pus la fier în bună vreme apă cu câte 25 de grame de sare din aia grunjoasă la fiecare litru. Eu am făcut acum mai multă saramură, am pus 5 litri de apă cu 125 de sare, pentru că mai am și alte murături de făcut. Dar 2 litri cel puțin, 3 vă trebuie pentru borcanele astea. Și acum vom face așa. Pe fundul borcanelor facem coroniță din crenguțe de cimbru. Așa. Aici pot găsi să filmez și de mărar. Și tot acum pun și un pic de hrean și pe fundul borcanului și am zis că pun din varza asta tocată, morcov. Nu, am pus. Așa și mai las și pentru celălalt. Și acum nu-mi rămâne decât să îndes ardei. Punem pe stratul extremul la compus din ăștia prați, să continue. Pot să stea și la prați, nu-i problemă. Mai țuguiat asta. Și acum continuăm. Te punem să vadă și că să tăi cu varza să fie și spre exterior. Și pe asta punem culcat așa. Ar fi momentul să le punem și ardei iute. Unul per borcan le pun și niște hrean în fig aici și continuăm clăditul ardeilor. Fără să-i strigăm. Revenim. Mai punem hrean așa și mai cu stare de zambăți și mai punem aici pe lateral lângă ardei, uite să dacă mai gătesc unul mai mic. Asta e. Așa. Bun. Și acum deasupra o să închei cu tot așa cimbru și mărar. Așa. Niște cimbru. Ce să pun, să fac aici alt, nu pot să rup. Bun, că țină, știi, bățul în sine. Am făcut aici băț mai cam de mărar. Lângă floare de mărar, să se vedă dacă nu mai am lângă, uite aici mărar. Și bățul pun să intre aici sub buză. Așa. Și încă un pic de cimbru. Și mai face la fel, mărar. Cimbru. Și bețișor din asta care se ține tot apăsat. Îl punem așa. Pe sub umeri. Așa. Saramura fierbinte. 25 de grame de sare grunjoasă la litru de apă. Fiecare borcan îl pun pe o ramă de cuțit care să preia șocul termic. Și acum treptat punem din saramură ca să tempereze sticla. Aici borcanul mic. Și tot așa până ne umplem. În loc de ramă de cuțit pun o stavă metalică.
umplut, aproape până în buză și am mai scutul un pic și cum ies bulele de aer, că e aer în varză, în ardei tot. În mod normal este le las așa, acoperită doar cu farfurioară, 24 de ore. Mâine de-abia le leg, ci neapărat cu celofan și sfoară, nu cu capace. Se vor tulbura peste noapte, asta e. Eu o să vă arăt acum cum se leagă, dar noi o să le dezlegăm după aia și le lăsăm așa și numai mâine le legăm din nou. Revenim în 5 minute când se mai răcoresc. După 24 de ore ele o să fie mai tulburi de atâta, pentru că le-am scuturat, le-am nu știu ce. Acum în fiecare borcan, în ăsta mic pun o lingură mai rasă de oțet și în ăsta mare pun una, două. Așa e rețeta noastră de familie. Nu-i mult oțet, oțet simplu de masă de rate nouă vreme. Și vă asigur că se ține grozav. Și acum ud celofan, am col așa, mi-am tăiat-o la 20 pe 20. Dublu să pune, asta e prima tură. Următoarea a doua. O să deasupra. Așa. Și legăm cu sfoară și pe asta. Mama de obicei o udă. Că se țină mai bine. Așează mai bine pe borcan sfoară udă. Și bineînțeles că toate murăturile în saramură se fac când e răcoare afară. Și anume în final de septembrie, început de octombrie. Pentru că să vedeți că o să aibă fermentație, s-ar putea să fie violentă dacă e cald afară. O să se tulbure, fac spumă, e normal că e fermentația lactică. Dar o să dea pe afară. Și să nu vă speriați, nu desfaceți borcanele, ștergeți în jur ce o să curgă. Așa că puneți-le pe o tavă în camară sau undeva unde se poate spăla în jurul lor. Pentru că după 3 săptămâni se vor limpezi, se calmează. Da? Ce ziceți? Ușor s-au făcut. Ardei umpluți cu varză, morcov, în saramură, de acum merg la camară, de Crăciun deschidem primul borcan, deci trebuie 2 luni să se mureze, la început se vor tulbura, după vreo 3 săptămâni încep să se limpețească, s-ar putea să și curgă un pic, îi lăsați în pace, se va calma fermentația. Să vă bucurați la iarnă și în primăvară de niște murături grozave, după rețeta Savorul Pane. Să ne dați o apreciere, adică un like, o distribuire, un share, abonați-vă la canalul nostru și să ne vedem cu drag. Ciao!